Kiss FM. Asculți doar hituri. Eu sunt mai tare ca sabia lui Zoro. Intru călare în bar pe calul din Marlboro. Bine, Pitbull! Ciup, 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 ciup! Hai la tata, hai la tata! Da. Campionatul mondial de lupte sătești, măta împrejur. Dick Goliath. Băi, Dick ăștia, fiți antenă! Mă așteaptă provocarea vieții mele! Ce, chensori, mă? Vreau să redevin ceea ce eram odată în tinerețe! Ce șomer! Nu aia! Atenție! Vreau să devin campion pe satie la karate! Da, am auzit de concursul ăla. Vrei să te înscrii sau ce? Aha! Bă, dar tu știi cu cine trebuie să te bați, mă? Cu unul, Goliath! Dick 1, Goliath, auzi? Unu, îți rupe fâșul ăla, bă, frățică. Te împachetează și te pune la poștă. Bine, bă! Îi dau 2 bucăți, îi aplaudă urechile! Când eram eu campion pe satie, eu eram Niezu, bă! Erați tare, nenea? Numai mă uitam la ei, bă, și fujau mușcând din asfalt, bă! Bine, bă, dar nu-l faci tu pe Goliath. Ăla e cel mai tare din lume, bă. Bă, tu-ai văzut cât e ăla, mă? Cât un dulap de haine. Ăla a fost în legiunea străină, mă. Ăla nu-i nimeni drum, să știți. Vă dă Goliath o pedală după cap, popa făcântă. Nini la el, măi, ce cădaie! O să mă antrenez, băi, și îl fac de mici, măi, dică ăla! Da, sigur, o să-l faceți, da. Băi, coptile, ia numai pedala tu din gură! Te strâng dinții! Wow, ce frică mie! Vreau să devin cel mai primejdie și voi deveni, iar voi o să mă ajutați! Da, eu te ajut. Deosebit! Antrenamentele încep la 4 dimineața! Cât? Da, fără comentarii, 4 am zis! M-am bătut cu un stup de albine. De atâtea ori m-am antrenat, că am fost campion pe sate. Mănânc numai cozonac curat. Am făcut într-o lună 3 ani de karate. Ăsta-i ochiul de tigru care îmi dă puteri. Mă trezesc noaptea și beau 10 halbe. Fac 5 flotări și apoi mai beau 7 beri. Cu femurul vă învinețesc ochiul de tigru. Când ți-am dat un pumn în bornău, ai tot căzut pe spate. Că-am mâncat bomboane de ninjalău și-am băut țuică de prune uscate. Într-o seară mă-ntorceam acasă, veneam de la discotecă. S-o legat de mine niște țărani, m-am întors la ei, le-am făcut din frică secă. Ăsta-i ochiul de tigru care îmi dă puteri. Mă trezesc noaptea și beau 10 halbe. Fac 5 flotări și apoi mai beau 7 beri. Cu călcâiul vă învinețesc
Ladies and gentlemen, doamnelor și domnilor, bine ați venit la campionatul mondial de lupte sătești Mătai împrejur! În colțul roșu, de pe electrolizei, să vă pută mâinile în aer pentru Frățică! Haideți, nenea, dați-i ceaiul! Hai, Frățică, rupe-i bornău! Hu, ha, ha! E spar, fraiere! În colțul albastru, campionul suprem pe sate, Bestia, Malacul, Muntele, Terminatorul, mâinile sus pentru pitbullul din Carpați, Goliat din Gări! Cine, bă? Mucosul ăsta! Dic ăsta! Îl bat cu degetele de la picioare, bă! Băi, mufă! Cu un picior la spate mă bat cu tine, bă! Ăsta-i campion suprem! Năcazul ăsta! Doamnelor și domnilor, let's get ready to cafteală! Băieți, vreau o luptă curată. No, ce o să-mi faci, băi, mucea? Bă, ce? Unde-i ăla, bă? Unde-i că sparg, bă? Ce sparg, bă, dic ăsta? Bă, vino coace, bă, nu te ascunde! Da! Învingător prin knockout, Goliat din Gări! Hai, bă, coace, dacă ești tare, bă! Unde ești, bă? Da, da! Bă, pitic, mai dă-mi o șansă și-ți rup fâșul, bă! Hai, 2 din 3! Pitic, 3 din 5! Bă, data aviatoare, ok? Ok!